Vă mulțumim frumos pentru completarea chestionarului și atunci să începem în forță. Vă mulțumim că v-ați alăturat acestui webinar din cadrul proiectului Caring. Caring este un proiect al Fundației Tertezom, un proiect care vine în continuare altor două proiecte foarte frumoase, Revis și Activ, care au tratat problematica violenței în școli. Despre acest proiect vă va spune mai mult managerul proiectului, și, firește, invitații noștri vă vor aduce amănunte de ce am considerat noi acest subiect atât de important și ce putem noi face pentru a scădea gradul de violență în școli. Proiectul Caring s-a impus a fi făcut în țara noastră și în această parte a Europei, deoarece știm că de mici copiii sunt expuși la violență în școală, iar școala, în loc să fie un loc în care copilul se dezvoltă, a ajuns să fie locul în care copiii se întâlnesc cu ostilitate din partea colegilor sau din partea profesorilor, poate, și, din păcate, ajung să perpetueze aceste norme de gen care duc la violență și aceste comportamente care nu sunt prosociale. O las pe Alexandra să ne spună mai multe despre proiectul Caring, iar apoi vom intra în agenda webinarului. Bună seara tuturor! Mă bucur că vă avem alături de noi un număr atât de mare și că ați răspuns invitației noastre. Webinarul se adresează, așa cum a spus și colega mea, și titlul lui asupra rolului profesorilor. Și asta vrem să evidențiem rolul lor și importanța lor în identificarea timpurie a formelor de violență și echiparea lor, cum ar putea cadre didactice să prevină aceste forme de violență în cadrul școlii. Acest webinar se desfășoară, cum a spus și Alina, în cadrul proiectului Caring, contestarea normelor sociale și de gen pentru a reduce violența împotriva copiilor în școli și este cofinanțat de Uniunea Europeană. Foarte important de spus, acest proiect se desfășoară la nivel internațional, se implementează în 4 țări, în România, Bulgaria, Croația și Grecia, și în parteneriat cu alte 5 organizații. Terdezom România coordonează acest proiect. Alături de noi avem pe cei din Terdezom Grecia, Terdezom Ungaria, colegii care facilitează această întâlnire cu dumneavoastră, organizația SAPI din Bulgaria, Asociația Roditelli din Bulgaria și organizația Brave Phone din Croația. În cadrul acestui proiect, este foarte important de menționat că noi încercăm să ne focusăm pe 3 piloni. În primul și în primul rând, profesorii și echiparea lor cu instrumentele necesare pentru a putea identifica formele de violență și a-i putea echipa astfel încât ei să poată combate aceste forme de violență în cadrul școlilor. De ce ne focusăm pe ei? Pentru că copiii își petrec o mare parte a timpului în cadrul școlii, socializând, și este foarte important ca ei să aibă un mediu propice, sigur și prietenos pentru ca ei să poată învăța, să se dezvolte și să crească. De asemenea, după ce cadrele didactice sunt formate prin proiectul nostru, ele formează la rândul lor alte cadre didactice, colegi de lor, cu care urmează să aibă niște sesiuni de suport, le numim noi, sesiuni în care ei povestesc diferite cazuri pe care le întâlnesc la orele lor și împreună încearcă să genereze idei pentru a putea combate aceste cazuri. După ce cadrele didactice sunt formate, bineînțeles ne îndreptăm spre pilonul principal, copiii și elevii, iar cadrele didactice desfășoară cu ei mici ateliere prin care le aduc aceste informații la cunoștință și încearcă ca ei să devină actorii schimbării care pot combate violența în cadrul școlilor. Urmând ca după aceste ateliere, ei să organizeze propriile lor inițiative, campanii de combatere a violenței. Și vorbesc acum de ultimul pilon, pilonul întâlnirile cu părinții, deoarece, așa cum probabil o să vă spună și un alt speaker del nostru, mi-a plăcut foarte mult ce a spus ea, acest trio este o linie frântă închisă, prin care încercăm să aducem împreună profesorii și părinții să lucreze pentru a crea un mediu sigur, prietenos, inclusiv, în care copiii lor se poată dezvolta și să beneficieze de tot ceea ce școala are să le ofere.
Înainte de a o ruga pe Alina să vă introducă ceilalți speakeri, doar aș vrea să adaug două aspecte legate de managementul acestui webinar. În primul rând, ca să răspund întrebării, veți primi toți de aici, toți participanții vor primi un certificat de participare. În principal, ne bazăm pe numele pe care le-ați scris dumneavoastră, v-ați denumit în Zoom. Vom încerca să preluăm și numele scrise în chatul Zoom-ului, dar în cazul în care cineva săptămâna viitoare nu va primi acest certificat de participare, o să-mi las adresa mea de e-mail aici, cu mențiunea de a vă rog să-mi scrieți și mă duceți la cunoștință faptul că dumneavoastră nu ați primit acest certificat. De asemenea, vom reveni cu informații legate de unde puteți găsi înregistrarea acestui webinar. Din nou, vă mulțumesc mult că sunteți aici cu noi și o las pe Lina să continue. Următoarea prezentare va fi făcută în tandem de mine, Alina Dumitru, senior trainer al Fundației Terdezom, și Mirela Moaghen, consilier școlar la Școala Principesa Margareta. Vom face testul dacă Mirela te auzi sau fac eu prezentarea. Confirmăm. Se pare că nu se aude microfonul. Așadar, îmi revine mie sarcina să vă prezint ceea ce am lucrat cu colega mea Mirela. Mirela este un consilier școlar cu experiență, motiv pentru care vă dați seama că la ea în cabinet se strâng foarte multe situații în care copiii au nevoie de consiliere. De ce? Pentru că școala, departe de a fi un mediu care te hrănește și care te ajută să te dezvolți ca om, este un mediu în care și-a făcut loc violența și și-a făcut loc ostilitatea, și-a făcut loc bullying-ul pe negândite. Și spun pe negândite, de ce pe negândite? Pentru că sigur că nimeni nu se gândește că în școală mă voi duce și voi întâlni lucruri rele. Toți ne ducem la școală cu speranța că vom învăța ceva acolo, vom vedea ceva acolo, vom învăța să socializăm, să ne comportăm cu ceilalți și să fim alături de ceilalți. Din păcate, spun, violența și-a făcut loc în școală din mai multe motive. Iar motivul pe care îl tratează proiectul Caring sunt normele de gen. Normele de gen sunt stereotipurile pe care le avem noi despre rolurile de gen, ce ar trebui să facă un bărbat, ce ar trebui să facă o femeie, cum ar trebui să fie o femeie, cum ar trebui să fie un băiat. Motiv pentru care adolescenții care preiau la vârsta respectivă și chiar copiii mai mici care preiau la vârsta respectivă normele și modelele din mediu, se gândesc cum să facă să își găsească un loc printre ceilalți. Deci sunt la vârsta la care, pe de o parte, își caută personalitatea, își caută ce le place, cine sunt, până unde pot merge, până unde pot ajunge, iar pe de altă parte își doresc foarte mult să fie confirmați de grup în momentul respectiv, pentru că până atunci le-au spus mama sau tata acasă sau familia că e bine așa sau nu e bine așa, dar copiii crescând deja văd că anumite lucruri pe care le-au învățat în familie nu merg și în societate. Deci ei caută confirmare în școală și caută cu mare ardoare grupul de copii de aceeași vârstă. Și atunci, din această dorință de a se conforma, ca să intri într-un grup, trebuie să te conformezi normelor grupului. Din păcate însă, normele grupului, mai ales normele de gen din școlile noastre, nu aș putea spune că sunt normele care duc la un comportament prosocial ulterior. De aceea copiii în încercarea lor de a se conforma grupului încearcă să fie ori o fată feminină, ori un băiat masculin, ori o fată băiețoasă pentru că nu este de acord cu normele de gen conform cărora fetele ar trebui să fie aranjate, să fie subțiri, să fie manierate și așa mai departe. Sunt la vârsta la care sunt bătăioși, sunt la vârsta la care sunt răzbătători, sunt la vârsta la care contestă normele din casă, firește, și caută să-și găsească locul printre colegii lor. Și atunci ne întâlnim cu această situație în care, pe de o parte, ei vor să se conformeze, încearcă să se conformeze anumitor norme, dar dacă sunt copii care nu vor să-i primească în grupul lor, vor reuși să-i facă să se simtă prost sau să-i umilească sau să-i provoace. V-am spus că acest proiect Caring vine în continuare a două proiecte foarte frumoase ale
Fundației Terdezom, Activ și Revis. Sunt proiecte pe care le-am desfășurat tot așa în școli și în cadrul cărora am efectuat cercetări să vedem care sunt cauzele violenței în școli și care sunt tipurile de violență cu care se confruntă copiii în școală. Um, Cauzele violenței sunt, pe de o parte, sigur, este modelul învățat. Văzut acasă, nu ai ce să faci, copilul nu știe. Știe că să fii bărbat, trebuie să dai cu pumnul în masă și să bei și să strigi. Ca să fii femeie, trebuie să faci fițe și să te îmbraci nu știu cum. Deci ei știu bucăți de norme pe care încearcă să le perpetueze la școală și nu întotdeauna aceste norme, cum să spun, ajută la dezvoltarea noastră frumoasă și la o dezvoltare armonioasă. Din păcate, violența la care sunt supuși copiii la vârstă prematură are efecte nu numai în plan emoțional și fizic, pe loc, ci are efecte în planul întregilor vieți. Sunt experiențele adverse din copilărie care s-a demonstrat deja că ne transformă creierul. Un copil crescut într-un mediu de violență va fi ori un adult care nu-și atinge potențialul, lăsând la o parte traumele și cicatricele cu care pleacă în urma faptului de a fi suferit bullying toată viața la școală, dar devine un adult care nu-și atinge potențialul, care pe de o parte nu mai îndrăznește, pentru că de câte ori a îndrăznit să se manifeste într-un fel sau altul, s-a trezit că este luat în râs, că este pus la colț uh, sau că ceilalți profită de felul lui de a se comporta și de felul lui de a gândi și este un adult care practic nu mai îndrăznește sau, pe partea cealaltă, mai grav, devine și el un adult care perpetuează mai departe violența. Dacă ne gândim la glumele pe care le avem și la care râdem toți, foarte multe dintre ele sunt legate și de aceste stereotipuri de gen pe care le avem. Și, din păcate, aceste glume noi niciodată nu le sancționăm. Dacă v-aș spune acum o glumă despre bărbați și femei sau despre șoferițe și despre cum joacă fetele fotbal sau mai știu eu ce, cel puțin jumătate dintre noi ne-ar amuza în continuare fără să ne gândim că de fapt noi nu facem decât să perpetuăm această normă de gen care devine mai departe un factor de violență de gen. Acest proiect al nostru își dorește să pună în discuție normele de gen care sunt dăunătoare și uh, uh, care nu duc la construirea unui profil sănătos al copiilor. Nu este vorba să stricăm ordinea lumii, nu este vorba să, nu știu, să facem cine știe ce fapte mari, ci este vorba să punem lucrurile puțin la punct, așa cum sunt ele în firescul lor. Ca să ne educăm în spiritul unor norme de gen care duc la lucruri bune și la educație, trebuie să abordăm educația cu empatie, cu incluziune, trebuie să învățăm abilități de aplanare a conflictului sau de rezolvare a conflictului. Trebuie să învățăm să comunicăm și să comunicăm într-o manieră autentică. Și mai ales, ca profesor, trebuie să sancționăm de câte ori vedem comportamente care știm că pot să ducă la aceste violențe bazate pe gen. Mai încerc o dată, Mirela, mai încerc o dată, nu te auzim, nu te auzim, nu. Mirela venea cu experiența practică, cu copii și cu efectele care le au asupra lor. Pentru că de multe ori spunem că este doar o glumă sau aprecierile pe care de multe ori nu știm să reacționăm. Ne punem întrebarea așa, totuși de ce suntem în punctul acesta când de atâtea mii de ani se face educație pe acest pământ. Gândiți-vă că în Evul Mediu bărbații se provocau la duel, și acum este același lucru. Băieții se bat. Dacă nu te bați, ai parte de o mulțime de invective care te pun la punct și arată că nu ești suficient de bărbat dacă nu ai curajul să te bați cu ceilalți. Fetele, pe de altă parte, sunt mai malițioase, um,
în momentul în care se umilesc mai mult, ele mai mult din bârfă și din vorbă, cercetarea pe care am efectuat-o a tras această concluzie, deci ele folosesc mai mult metode mai subtile, în care nu trebuie să-ți pui la încercare forța, ci subtilitatea ca să-ți pui dușmanul, zic cu ghilimelele de rigoare la pământ. Și atunci este păcat că în școală, în loc să învățăm această comunicare non-violentă, în care fiecare să se prezinte pe sine într-o lumină favorabilă, noi avem foarte des întâlnim foarte des această situație în care, ca să-mi scap mie pielea, dau vina pe altul. Ca să mă pun pe mine într-o lumină bună, spun ceva de rău de colegul. Sunt principii simple ale comunicării non-violente, dar care, din păcate, la noi în școală nu se învață, nu se fac. În momentul în care vorbim de comunicare în școli sau de dreptul omului la intimitate sau dreptul de exprimare, noi folosim doar bucăți din tehnicile acelea de comunicare, dar de fapt nu ne învață nimeni că în momentul în care eu îl discreditez pe celălalt, asta pe mine nu mă saltă cu nimic. Deci copiii încearcă să se așeze pe o poziție favorabilă, pentru că de multe ori ei în casele lor nu sunt pe o poziție favorizată. Copiii vin din familii dezorganizate sau din familii în care violența e la ea acasă sau în familii în care există alți frați cu alte probleme mai pregnante. Și atunci, la școală este locul în care își varsă frustrările, este locul în care repetă ce au auzit acasă, este locul în care, în loc să ceară ajutorul, dacă acasă nu sunt ajutați, ei dau pe din afară, să spun așa. Tot din cercetarea pe care am făcut-o în proiectele noastre anterioare, am tras concluzia că cel mai adesea victimele violenței, mai ales violenței de gen în școală, sunt copiii care au părinții plecați la muncă în străinătate și sunt cu bunica, de exemplu, sau copiii care au frați bolnavi. De ce? Pentru că, de fapt, copiii simt treaba asta, simt că un copil pe care n-are cine să-l apere este un copil slab și atunci poate să fie copilul de aur, ceilalți vor găsi punctul slab și vor face din aceasta o mare discuție. Deci un copil cu un frate bolnav este un copil foarte vulnerabil, deși teoretic nu ni se pare acest lucru. Așadar, ideea este să învățăm noi și să învățăm și pe ei în momentul în care întâlnim o astfel de situație de violență de gen sau chiar un germene de violență, vor să râdă unii de alții pentru că-s băieți, pentru că-s fete, pentru că arată într-un fel sau pentru că nu arată într-un fel, trebuie să învățăm să sancționeze acest comportament, iar noi ca profesori cu toții trebuie să intervenim în astfel de situații, pentru că altfel se va perpetua violența în continuare. Da. Colega Mirela le transmite prin chat pentru că nu poate altfel, dar să știi, Mirela, că ești liberă să răspunzi la întrebări sau să oferi insight-uri sau input-uri în chat, pentru că participanții noștri sunt sigură le vor citi și um, o să se folosească de ele. Atât am făcut un pic deschiderea către acest subiect și dau cuvântul mai departe Cătălinei Chendea, inspector în Ministerul Educației, care ne va vorbi despre rolul profesorilor în a combate violența în școli. Bună ziua tuturor, mă bucur să fim alături. Nu vă văd. Mă simt acum ca în pandemie, când aveam tată și copiii refuzau să deschidă camerele. Știu că o parte dintre dumneavoastră au deschis camerele, dar suntem foarte mulți și n-aș putea oricum să vă văd. Pe de altă parte, faptul că suntem foarte multe e foarte de bine. Mă bucur că sunteți aici, pentru adeverință sau nu. Acum vreți, nu vreți să ascultați de tot ce am ascultat-o cu drag pe Alina, pe care o admir de multă vreme. E ceva de genul când o să mă fac mare, vreau să fiu ca Alina. Să știți să ne zicem una altea chestia asta, deci de bine avem de învățat una de la cealaltă. Te rog să Colaborez cu vorbești mai Târgu. aproape de calculator. Să vorbești un pic mai aproape, să auzim mai bine. Vorbesc mai aproape de căști. E mai bine acum? Așa e bine. Așa e perfect. Ok. Erau căștile să duse pe spate undeva. Ok. Colaborez cu Terdezom atât ca reprezentant al Ministerului, cât și ca formator de multă vreme.
Norocul meu este că am o prietenă bună care lucrează la Terre des Hommes și care m-a întrebat la un moment dat dacă nu vreau să fac parte din proiectul lor cu Ziua Ștafetei. Și de la mentor în cadrul Ziua Ștafetei am ajuns să facem parteneriate de vreo 12 ani încoace, dacă nu mă înșel. Așa că, încă o dată, mă bucur să fiu aici, alături de partenerii la Terre des Hommes. Și să povestim un pic despre Alina zi de combatere. Eu aș prefera să mergem pe prevenire. Dacă trebuia combatere, îmi pare rău, fetelor, eu merg pe prevenire, pentru că știu că e ceva redundant deja, toată lumea știe. Să previi este mult mai ușor decât să combați sau să dregi odată efectele unui fapt odată întâmplat. Mergem mai departe, Alina, te rog. Ok. O să încep printr-o sarcină, că doar sunt profesoară la bază și o să vă rog să vă notați, dacă aveți la îndemână, o foaie, un agenda, un caiet, orice și un instrument de scris. Să vă gândiți un pic, dar nu vă las de câteva secunde și o să vă las să mai completați pe măsură ce avansăm. Să vă gândiți la rolurile pe care le jucați în viața de zi cu zi la școală. Evident, primul rol este acela de dascăl, de profesor, dar cu toții știm foarte bine că nu numai asta facem la școală. Sau, cel puțin în fișa postului, nu e doar asta. Ar trebui să fie și alte roluri. Unii le jucăm mai bine, alții mai puțin bine, la fel ca și actorii. Da? Unii ne impresionează pe scenă, alții nu ne impresionează. Unii își asumă doar roluri de instructor, ca să zic așa, și fac foarte bine meseria la catedră. Și în afara catedrei consideră că nu mai au alte roluri de îndeplinit, alții sunt în măsură egală și altfel de oameni cu elevilor. Și o să vă rog să vă notați întâi în agenda sau pe foaie, măcar 2-3 roluri pe care le îndepliniți în câteva zile obișnuite de școală. Gândiți-vă la interacțiunile din afara orilor de curs cu copiii și chiar și cu colegii dumneavoastră. Un rol este, de exemplu, de mentor. Iată, eu pe ăsta nici nu l-am trecut. Pentru că sunt convinsă că o parte dintre dumneavoastră, cei prezenți, aveți ceva vechime în școală și vă aduceți aminte cum era când ați călcat prima dată într-o cancelarie. Și uitați-vă la colegii noastre noi care calcă acum prima dată într-o cancelarie. Ne aducem aminte cu toții de busolarea din primele zile. La mine a durat un an. Adică, dacă nu cumva durează și acum, pentru că nu mă cam depășesc generațiile astea care se schimbă atât de repede. Dacă ați reușit să identificați 2-3 roluri, o să vă rog să le scrieți și în chat. Știu, vă provoc așa la ora 5:30 într-o zi de miercuri, dar mi-ar plăcea să și văd câteva răspunsuri. Nu știu dacă eu reușesc să văd chat-ul de aici, trebuie să-l văd. Mediator, super, mulțumesc frumos. Consilier îndrumător, mulțumesc. Haideți că încep să curgă. Mai aștept 2-3 răspunsuri, după care o să vă scriu și eu ce mi-a dat mie prin cap. Eu m-am gândit efectiv, nu mai predau acum, din păcate, pentru că mi s-a părut cumva nedrept să tot lipseam de la copii și că aveam tot felul de delegații și mi s-a părut nedrept să lipsesc, să fiu înlocuită de diverse alte persoane. Așa că acum interacționez cu ei numai în activități extrașcolare și sunt o privilegiată din punctul ăsta de vedere, că nu vin la mine pentru notă sau prezență, ci pentru că le este drag. Diriginte, profesor, mediator și logoped. Ok. Prieten. Bun. Deci când am zis roluri, nu erau neapărat roluri profesionale, cât mai degrabă din astea pe care le jucăm non-formal. Ok. O să vă rog să mai completați pe măsură ce vă vin idei. Rol de mentor, organizator, consilier, actor, polițist. Mi-a plăcut asta. Da, polițiști n-ar trebui să fim, dar din păcate trebuie să fim apropo de subiectul conferinței noastre. Ok. Haideți să mergem mai departe. Vedeți, eu fac echipă foarte bună cu Alina, v-am spus. Iată câteva roluri pe care le-am identificat și eu când predam, dar na, legătura cu școala este în continuare, iar odată profesor, pentru totdeauna profesor. Dar și de la cursanții mei, din cadrul cursurilor, am mai făcut exercițiul ăsta cu cursanții, chiar pe un curs de violență. Dascăl, l-am numit așa ca să-l deosebim de celelalte roluri. Consilier, mediator, îngrijitor, în sensul de, e ăla din engleză, cum se caregiver, nu? Da, cel care are grijă de copii. Știți, atunci când îi vedeți că sunt loviți, juliți sau plâng sau sunt triști, vă duce și luați în brațe sau pur și simplu stați de vorbă cu el, ăla e îngrijitorul. Asistent social, nu știu dacă v-ați simțit în rolul ăsta, de eu m-am simțit de multe ori. Psiholog, părinte, antrenor, în sensul de coach, am făcut ședințe, să știți că face ședințe de coaching copiii, dar nu știați că aveți această abilitate, o parte dintre dumneavoastră. Prieten și așa mai departe.
2 întrebări doar de reflexie. Vino, du-te înapoi, te rog, mulțumesc. 2 întrebări doar de reflexie pentru dumneavoastră. Câte dintre aceste roluri efectiv legătură cu procesul instructiv educativ? Am auzit de la mulți colegi de-ai noștri, nu mai sunt lăsat să fac treaba de profesor. Dragii mei, o veste bună sau proastă în funcție de cum acționează fiecare în școală. Treaba de profesor nu începe când intrați în clasă și se termină când ieșiți din clasă. Treaba de profesor începe când intrați în școală și se termină când ieșiți din școală. Câteodată nici atunci, că se plângește acasă. Școala este o comunitate. Clasa este o mică comunitate cu care lucrați câte 45-50 de minute. Dar copiii ăia există și în afara clasei. Colegii dumneavoastră există numai în afara clasei, excepție proiectele multidisciplinare. Da? Deci, profesorul nu este profesor numai în clasă. El este angajat al școlii și în slujba beneficiarilor primare a educației, atâta vreme cât este în școală și cât face activități cu elevii, cu părinții și cu colegii lui. Pentru care dintre aceste roluri ați fost cu adevărat pregătiți în timpul facultății? Mulți dintre noi, pentru că am simțit că nu suntem suficient de bine pregătiți în timpul facultății pentru tot ce avem de făcut la școală, am tot făcut cursuri. Poate ați început cursuri de dezvoltare personală pentru că nu vă simțeați pregătiți emoțional să faceți față la tensiunile din școală și mă refer la, nu știu, poate sunteți perfecționiști ca mine și care îmi doresc să fac lucrurile bine, la relația cu părinții, mai ales în prezent, la relația copiii, poate ați avut copii conflictuali, copii agresivi, copii mai înceți, copii care erau pe bisericuțe, clasă care nu reușea să se unească și așa mai departe. După care am trecut poate la cursuri de perfecționare profesională în domeniul ales. Apoi am început să facem tot felul de cursuri pe bullying, pe violență, pe droguri, pe egalitate de șanse și așa mai departe. Pentru că realitatea este că a fi profesor este un proces continuu de învățare. Copiii se schimbă tot timpul, iar noi avem datoria să ne adaptăm la ei. Alina, trebuie să-mi zici și de timp. Hai că mai am. Ok. Ca să revenim la subiectul discuției noastre. Eu aștept să scrieți în continuare în chat, că eu mă bucur, am chat-ul deschis și mă bucur de fiecare răspuns al dumneavoastră. Protector, mamă, da, părinte, da, într-adevăr. Paranteză simpatică. Am avut un coleg de facultate care a fost învățător. Și la țară undeva și veneau copii de la 2 km prin zăpadă la școală. Și că avea unul mic în clasa 1, că nu era pregătitoare pe vremea aia, care când venea la școală se descălța pentru că îi se udau încălțările, avea șosete de schimb la el, rămânea în șosete în clasă și primul lucru pe care îl spunea când venea în clasă zicea, am venit, mami. Îi zicea învățătorului, pentru că na. Da, deci se întâmplă mai ales copiii meditei. De ce am insistat foarte mult pe acest aspect mai uman, mai emoțional al meseriei noastre? Pentru că fiecare copil are în spate o poveste de viață. Exact așa cum spunea și Alina, folosim glume sexiste. Asta este realitatea. Și le folosim în modul foarte natural, adică nici măcar nu ne dăm seama că efectiv promovăm niște comportamente și niște atitudini care nu sunt sănătoase. Dar da, asta este societatea în care trăim. Am fi cumva ciudați dacă dintr-o dată ne-am declarat așa super promotori a egalității de șanse. Trecerea asta se face treptat. Primul lucru și cel mai important, pentru că această trecere să devină reală în viața de zi cu zi, este să înțelegem că fiecare copil are în spate o poveste personală. Eu m-am născut în Roșiori de Vede, în județul Telorman, într-o familie așa și așa. Am avut un frate, părinții mei erau, am trăit așa, am avut bunici, n-am avut bunici, ce mediu aveam acasă, ce fel de personalitate am eu, tata abuziv și așa mai departe. Da? Deci toți avem o poveste personală, o poveste de viață. Copiii care sunt victime ale abuzurilor și copiii care sunt autori ai abuzurilor au povești de viață. Știu că avem 30 de copii în clasă, la clasa la care suntem diriginte. Știu că e foarte greu să înveți despre fiecare copil în parte lucruri, mai ales în clasa 5-a sau în clasa pregătitoare la învățătoarea cu ceva mai simplu, că ăștia mititei sunt mai ușor de citit, chiar dacă sunt mai greu de stăpânit și sunt mai plini de energie. Dar îi luăm de mici și e altceva, îi creștem altfel. Știu că este foarte greu să ai răbdare cu fiecare copil din clasă, ca
care cere atenție și afecțiune și să fie acolo numai pentru el și așa mai departe. Dar primul lucru, cel mai important în prevenirea violenței din școală este să ne aplicăm cu mai mare atenție asupra poveștilor de viață ale copiilor din clasa noastră. Nu am pretenție să știți poveștile de viață ale copiilor din toată școala. Nici roboți, dacă erați, nu reușeați. Sunt 2 exemple aici, chiar din suportul de curs de la Caring, 2 exemple de copii care au ajuns victime ale abuzului colegilor lor și cu poveștile lor din spate. Este vorba de o fetiță care îngrijește frații mai mici și a ajuns să fie agresată chiar de profesori pentru că adormea la școală. Un caz îngrozitor. Dar tu, ca profesor, te poți simți rănit în orgoliul tău pentru că adormi la ora ta. În momentul în care pe tine te-a enervat doar faptul că adormi și n-ai încercat să vezi ce este în spate, ai intrat exclusiv în rolul de dascăl și ai ieșit din toate celelalte roluri. Și nu e sănătos pentru niciunul dintre noi. Nici pentru noi, nici pentru ei. Un alt exemplu este un copil care a căzut pradă cyberbullying-ului, situație din ce în ce mai des întâlnită. Mergem mai departe, Alina, ca să reușim să și finalizăm prezentarea. Bun, sunt câteva exemple aici, nu sunt eu autorul, că nu mă pricep atât de bine, sunt realizate de psihologi. E realizată de psihologi această cercetare, ce învață copiii apropo de faptul că are o poveste de viață. Majoritatea copiilor care ajung victime sau agresori au niște povești în spate. De foarte multe ori s-a dovedit că un copil care este victima violenței domestice are 2 căi posibile. Devine victimă sau devine la rândul sau agresor. Odată ce este agresat acasă, își varsă întreaga frustrare pe copiii de la școală, care sunt mai mici, mai slabi, sau găsește el motive, orice fel de motive ca să devină agresiv cu ei. Ce învață copiii și cum se concretizează ei în comportamente. Aveți partea stângă și partea dreaptă, o să citesc doar câteva dintre ele. Ce învață copilul victima violenței domestice? Primul lucru, cel mai grav, că violența este o modalitate efectivă de a rezolva conflict. Mama țipă că tata a făcut nu știu ce sau n-a făcut nu știu ce. Tata îi dă o palmă, s-a terminat. S-a terminat conflict. Ce învață copilul? Simplu. Cu o palmă rezolv conflictul. Nu se mai țipă, nu mai există discordanțe, nu mai există conflict, nu mai există contradicții, nu mai există nimic. Asta învață. Asta vede, asta duce mai departe. Violența este ceva normal în familie. Dacă el crește undeva unde tatăl o bate pe mamă sau tatăl îl bate pe bunic sau bunicul o bate pe mamă, nu contează, unde există violență domestică, el nu știe altfel de familie. Pentru el este normal ce se întâmplă acolo, că așa a crescut și va duce mai departe același model de familie. Am 2 prieteni care sunt căsătoriți, a trăit într-o familie în care părinții încă se iubesc la 70 și ceva de ani. El a trăit într-o familie foarte rece în care conflictele se rezolvau cu violență. Când a ajuns după 5 ani de căsnicie, în sfârșit să înțeleagă modul în care funcționa familia ei, el a spus: eu n-am știut că se poate trăi așa într-o familie. Om de 35 de ani. Victimele și copiii sunt neajutorați. În majoritatea cazurilor, copilul înțelege că el nu are cum să se opună violenței unui adult, unui bărbat masiv pentru el, mai ales când e foarte mic, și atunci înțelege că nimic nu se poate schimba și nimic nu poate să-l ajute. Ăsta e copilul care, în general, ajunge victimă și la școală. Sexismul este valabil, ca să ajungem și unde ne doare pe noi. Femeile sunt inferioare bărbaților. Gândiți-vă că noi suntem numite sexul slab, frumos, dar slab, iar bărbații sexul tare. Este o modalitate de a perpetua, și mergem mai departe, Alina, te rog, este o modalitate de a perpetua violența de gen. Pentru că violența de gen nu are numai cauze și efecte. Are pur și simplu modalități prin care este perpetuat. După cum vedeți, în copacul violenței avem rădăcinile, care înseamnă cauzele, avem formele de manifestare, care sunt frunzele, dar între ele și partea cea mai solidă din copac este perpetuare. Glumele sexiste, proverbele, zicalele, comportamentul nostru în general. Glumele cu blonde. De ce nu sunt glume și cu blonzi? Mă iertați. Adică, ok. Și mergem și mai departe. Bun. Revenim la ceea ce spuneam inițial. Profesorul este un profesionist și om. Am vrut să le pun invers inițial, dar am zis să vă gândiți un pic și orgoliul profesional. Am vorbit cu o profesoară de engleză foarte supărată că m-am dus și am făcut activități antidrog la în școală. Și mi-a zis că ar trebui să existe un specialist ca dumneavoastră în fiecare școală să vină să facă activități antidrog. Și am zis: doamnă, dar eu nu pot să mă multiplic și n-aș putea să fiu 8.000 de mine.
Plus că eu am o meserie, am venit voluntar aici. Aveți și dumneavoastră o bucățică și din sarcina asta. Nu știu, să îndreptați pe copii către un stil de viață sănătos. Nu trebuie să faceți antidrog neapărat. Nu, dar ce ministerul se așteaptă de la mine să fac performanțe la engleză și să mai fac și de-astea? Și am zis așa cu oarecare modestie, știți că nimeni nu se așteaptă de la dumneavoastră să faceți performanțe la engleză. Era o școală obișnuită de cartier. Oamenii se așteaptă de la dumneavoastră să vă predați material și copilul să știe engleză la nivelul la care este competența dezvoltată pentru clasa respectivă. Dacă vreți dumneavoastră să faceți performanță și aveți cu cine, este alegerea dumneavoastră, dar nu trebuie să vă sustrageți la celelalte atribuții. Felicitările mele dacă reușiți să faceți asta cu copii de aici din cartier. Înseamnă că chiar aveți har de dascăl. Dar asta nu înseamnă că nu mai trebuie să faceți nimic altceva. Pentru că bucățica noastră de rolul nostru este și de om acolo, nu doar de profesor care se duce la catedră și atât. Am identificat cu ajutorul colegilor noștri 3 lucruri extrem de importante care sunt efectiv în sarcina profesorului în școală. Formare competențe specifice materiei, da? Este clar. Ești profesor de chimie, este normal să înveți copiii chimie, în limita cât se poate și specificul școlii respective. Protejarea drepturilor copilului, pentru că noi suntem adultul responsabil pentru copiii acolo. Nu sunt părinților, nu sunt tutorilor acolo. Noi trebuie să-i protejăm pe ei să se simtă într-un mediu sigur, da? Și contribuție la starea de bine. Haideți să vedem ce e starea de bine. Alina? Îmi place treaba asta când am asistent. Da, Alina? m-am uitat la ceas și am văzut că mai ai 5 minute. Gata, mulțumesc că mi-ai atras atenția, îți mulțumesc. Bun, ce este starea de bine a copilului? Eu sunt foarte mare fan Goleman. Inteligența emoțională, care a fost publicată în 1995, este o carte care a revoluționat modul de a gândi al oamenilor, pentru că el a demonstrat științific, pentru că omul e de specialitate, a demonstrat științific cât de importante sunt emoțiile în comportamentul nostru. Dacă noi până atunci avem impresia că deciziile le luăm rațional după ce cântărim avantaje și dezavantaje, în realitate toate emoțiile sunt cele care dictează asupra aproape a tot ce facem în această viață. Prin urmare, un copil nefericit nu poate să învețe. Prin urmare, starea de bine în școală înseamnă acolo unde copilul se simte în siguranță și cât de cât confortabil. Ok, un copil care nu-i place matematica nu se simte foarte bine niciodată la ora de matematică. Este ok să fie așa. Ce e bine să-i transmitem lui copilului pentru a crea această stare de bine este că și matematica este necesară și cu cât acceptă mai ușor chestia asta, cu atât îi va fi mai ușor să treacă peste ora de matematică. Dacă sunt un profesor de matematică zbir, care cere fiecărui copil, indiferent de ce fel de inteligență are, ne gândim la teoria inteligențelor multiple, da? Să fie extraordinar de bun la matematică, fiecărui copil din clasă, toți copiii o să tremure de frica mea. Eu o să fiu frustrată că n-am cum să obțin performanță cu toți copiii dintr-o clasă. Și toată lumea va fi nefericită. Eu vin cu chin la școală, copilul vine cu chin la ora de matematică, unde e beneficiu? Așa că, din punctul meu de vedere, soluția de succes este desenul ăsta de aici. Competențe intelectuale, dar și inteligență emoțională. Mergem mai departe. Ce ne dorim să fie capabili copiii să facă atunci când vor fi mari? Foarte pe scurt, să învețe să-și comunice sentimentele, să stabilească obiective, să lucreze pentru a le atinge, să interacționeze cu succes cu ceilalți, să rezolve conflicte în mod pașnic, să-și controleze furia, să se descurce în numeroase relații complexe din viața lor de zi cu zi. Toate acestea sunt abilități socio-emoționale. Sunt abilități care, dacă le dezvoltăm, creează această stare de bine în școală. O școală în care starea de bine a copiilor, pentru starea de bine a copiilor și a adulților deopotrivă, lucrează toată lumea, dacă toți lucrăm împreună pentru această stare de bine, este o școală în care copiii învață și profesorii se simt fericiți ca această meserie. Mai departe, și mai ales este o școală în care nivelul de violență și de agresivitate scade foarte mult. 5 aspecte sociale și emoționale ale învățării definite de Goleman, v-am zis că sunt fan: autocunoaștere și autoapreciere, gestionarea sentimentelor, motivație, empatie, abilități sociale. De ce tot insist pe ele? Pentru că acestea sunt competențe fundamentale pentru dezvoltarea personală socială și pentru învățare. Toată lumea zice, da, domne, m-ați nebunit cu învățarea asta socio-emoțională, cu abilitățile socio-emoționale. Copilul trebuie să mai și învețe, trebuie să mai facă și engleză, și chimie, și matematică, și română, și mai știu eu ce. Da, așa este. Eu nu consider școala un loc de joacă.
faza cu activitățile ludice, eu sunt pe extrașcolar, deci vă dați seama că îmi plac activitățile ludice, trăiesc din ele. Dar nu numai ăsta este rolul școlii. Putem învăța prin joacă, putem să ne jucăm împreună, creștem coeziunea echipei și așa mai departe, dezvoltăm abilitățile socioemoționale. Dar competențele pe disciplină nu se învață doar prin joacă. Sunt metode diferite. Dar aceste abilități pot crea spațiul necesar pentru învățare. Fără ele, mai greu să învețe copilul. Învață, dar cu biciu. Și mergem mai departe, că bănuiesc că mai am un minut. Acestea sunt niște întrebări. O să trec foarte scurt prin ele și o să vă rog, pe măsură ce le citesc, să vă răspundeți în mintea dumneavoastră cu da sau nu, total onest. Nu vă cer să scrieți, tocmai pentru a fi total onești. Da? La mine în școală există profesori care acordă dezvoltării acestor competențe aceeași atenție ca cea acordată pentru propria disciplină. Mi se pare mie că este la fel de important să-l înveți pe copil să relaționeze cu alții sau să comunice asertiv. Este la fel de important ca a ști o formulă de matematică sau câteva expresii într-o limbă străină. Am urmărit eu, personal, eu ca om, da? Vreodată conștient dezvoltarea acestor abilități la elevii mei. Este rolul meu, e cu mâna acolo, l-am mâncat, să dezvolt aceste abilități la elevii mei. Am eu o bucățică de rol în acest proces. Face însușirea acestor abilități parte dintr-un continuum? Se întâmplă asta cumva de când intră copilul în școală până pleacă? Ce cursuri folosim sau am putea folosi noi ca profesori pentru a putea dezvolta aceste competențe și la ei și la noi? Cum trebuie să fie formați profesorii pentru a folosi un asemenea curriculum? Cum pot fi implicate familiile? Cum pot contribui eu la crearea unei atmosfere plăcute în școală? Aici nu e cu da și nu. Pur și simplu dacă puteți să vă gândiți la asta. Și ultimul slide, cred că e ultimul. Nu, mai e unul foarte scurt. Iartă-mă, Alina, promit că închei. Dacă ați răspuns la multe dintre aceste întrebări nu sau nu știu, primul pas. Luați-o ca un sfat dacă vreți, ca un om care a trecut de 22 de ani face asta. Primul pas este să fim modele pentru copii. Dacă noi țipăm la ei, ne enervăm sau suntem conflictuali sau plini de tensiune și ranchiună tot timpul, nu avem cum să dezvoltăm abilitățile socioemoționale la copii. Primul pas este să le dezvoltăm la noi. Și nu vă trebuie cursuri scumpe. Citiți Goleman, prima chestie. După care vedeți cum o luați. Dacă noi reușim să rămânem calmi când copiii țipă sau sunt obraznici, este primul exemplu pe care putem să-l dăm copiilor. Și în continuare să știți că, deși nu pare, suntem modele pentru copii. Suntem modele pentru copii. A fi vulnerabil nu ne face mai puțin profesioniști, ci doar oameni. Și ultimul slide. Care crezi că ar fi bine să fie primul pas în a-ți înțelege mai bine elevi, dincolo de faptul că este bun sau nu la materia ta? Dar al doilea, dar al treilea. Vă provoc să vă completați răspunsul la aceste întrebări în viitorul apropiat, ca să nu uitați ce s-a întâmplat astăzi la webinar. Mulțumesc mult, iartă-mă, Alina, dacă am depășit timpul, chiar m-am chinuit să mă încadrez. Mulțumim mult, Cătălina Echendea, inspector în Ministerul Educației. În continuare, urmează perspectiva profesorilor, pentru că, firește, un pol principal în educație îl reprezintă profesorii. Le voi da cuvântul domnului Mircea Răzvan Berindei și doamnei Aurora Simona Spirescu, profesori în învățământul primar de la Școala Ferdinand București. 15-20 de minute. Bună ziua tuturor! Mă bucur nespus să fiu alături de dumneavoastră și să vă împărtășesc puțin din experiența mea în acest proiect. Așa cum spunea Alina, sunt Simona Spirescu, sunt un om iubitor de oameni și de profesia de aur. De aproape 28 de ani sunt învățătoare la Școala Ferdinand I din sectorul 2 din București și gândul cu care eu pornesc în fiecare zi spre școală este ce pot face pentru a crea un mediu calm, ospitalier și prietenos în clasa mea, în așa fel încât fiecare copil să crească frumos și să prindă aripi puternice pentru viață. Cred că prin tot ceea ce fac, nu doar în clasa mea aduc o stare de bine, ci cred că și în întreaga noastră școală. După cursul acesta Caring, în urma căruia am devenit facilitator, am venit la școală cu un avânt extraordinar, pregătită să răstorn munții și înainte de vacanța de iarnă am demarat împreună cu colegul meu Mircea acțiunea de a-i aduna pe colegii noștri profesori alături de noi
pentru a-i forma și pe ei în sensul în care să vorbim cu toții aceeași limbă, în așa fel încât să reușim să prevenim violența la noi în școală. Din experiența întâlnirilor de 2 zile cu colegii mei, pot să vă spun că am rămas cu 3 gânduri principale. Primul este așa: profesorii au mare nevoie să se întâlnească și să împărtășească din propriile provocări, iar crearea unui cadru benefic pentru ca aceștia să se deschidă este necesar și foarte important. Ce am folosit noi și a funcționat au fost jocurile de cunoaștere și autocunoaștere, cele de spargere a gheții, de consolidare a grupului, dar și împărtășirea propriilor noastre experiențe de la clasă, făcând apel la tot ceea ce funcționa la noi: povești, poezii, cântece, jocuri, filme. Apoi, al doilea gând a fost așa, că profesorii au nevoie să înțeleagă și să stăpânească foarte bine toți termenii ce se utilizează atunci când vorbim despre violență și norme de gen. Iar în această zonă am alocat suficient timp pentru a clarifica toate noțiunile. De exemplu, ne-am dat seama că nu toți colegii noștri știau toate formele pe care le îmbracă violența, iar aici am stat mult și am dezbătut. Iar al treilea gând este că și noi, profesorii, suntem oameni înainte de a fi profesioniști, cum spunea mai devreme Cătălina. Și ca orice om, avem și noi nevoie de validare, de valorizare, de a fi văzuți, de a fi auziți, apreciați, de a avea paharul de iubire plin întotdeauna, în așa fel încât energia, entuziasmul și cheful de viață să nu ne părăsească niciodată, iar apoi să putem merge la clasele noastre și să devenim modele sigure pentru elevii noștri. În felul acesta am gândit noi întâlnirile cu colegii, într-un spirit încurajator, susținător și prietenos. Iar discuțiile ce au urmat după fiecare joc pe care l-am făcut în cadrul cursurilor ne-au oferit multiple ocazii de a ne cunoaște în profunzime și de a determina un soi de angajament spre colaborare și sprijin reciproc în combaterea violenței la noi în școală. Ce am reușit de la aceste întâlniri care au avut loc în ianuarie și până în prezent este să adunăm în jurul nostru colegi dornici să soluționeze orice situație dificilă apărută în clasele lor sau în școala noastră, cerând în primul rând ajutor altora. Ne-am dat seama aici și am înțeles cu toții că nu suntem salvatorii lumii. Nu încă, îmi place mie să spun. Și este important să-i susținem pe ceilalți cu generozitate. Generozitate înseamnă să oferim timp din timpul nostru, să fim alături de ei, să mergem împreună în clase, să ne fim o altă pereche de ochi și de urechi și să observăm ce se întâmplă și apoi să ne putem sfătui împreună și să vedem unde anume este de lucrat. De curând am avut și prima întâlnire peer-to-peer, unde fiecare coleg prezent a simțit nevoia să povestească despre atmosfera din clasa lui, cu scurte exemple de acțiuni benefice ce conduc la realizarea unui mediu prielnic învățării, un spațiu de siguranță pentru elevi. La această întâlnire le-am lansat ideea colegilor noștri ca la începutul anului școlar următor, după primele 2-3 săptămâni de școală, să le dăm elevilor de scris un eseu intitulat "Dragă domnule profesor", în care copiii să scrie cum se simt la ora fiecărui profesor, să scrie anonim, nici nu e nevoie să se semneze, și să abordeze cumva teme precum "la ora dumneavoastră îmi place atunci când", sau "nu-mi face bine atunci când", sau "mi-ar plăcea să", și modul în care se angajează chiar și ei, fiecare elev în parte, în a susține acest angajament. Vreau să spun că am mai experimentat odată această acțiune acum câțiva ani și a mers foarte bine. Profesorii, după ce au citit toate scrisorile acestea ale elevilor, nu numai că și-au îmbunătățit comportamentul, dar au făcut un pact, un fel de angajament, de promisiune pe care l-au scris pe tablă și unde au spus: "Eu, profesorul cutare, mă angajez ca în clasa asta să am grijă, să îndeplinesc asta, asta și asta și să vă fac pe voi să vă simțiți bine." Cred că ăsta este un soi de acțiune facil de desfășurat, însă condiția de bază este ca între copii și profesori să existe sinceritate, să existe respect, să existe apreciere, cumva un cadru bine așezat de la început. Și m-ați auzit vorbind despre respect, sinceritate, apreciere, să știți că acestea sunt niște virtuți pe care cu toții este bine să le avem. Un om
Ca să ajungă om mare, are nevoie de virtuțile acestea care să-i clădească caracterul, iar în ultima perioadă ce funcționează foarte bine și în clasa mea și ce încerc să aplic nu doar cu elevii, ci și cu părinții și cu colegii mei, în scrierea de mesaje, în toate proiectele pe care le derulăm, este utilizarea unui limbaj al virtuților. Din februarie încerc această metodă împreună cu colegul meu Mircea și mi-am dat seama că educația caracterului este înainte de orice fel de educație de natură academică. Cred că dacă reușim să-i formăm pe ei cu niște calități atât de frumoase în devenirea lor de oameni mari, cred cu tărie că tot ce vine apoi vine bine. Și doresc să vă spun că de când utilizez acest limbaj al virtuților, este ca și cum aș purta o altă pereche de ochelari, o pereche de ochelari care mă fac să apreciez mai mult, să văd mai mult bine, să nu mă mai concentrez pe greșeală, da, să ghidez mai mult, să recunosc ceea ce fac copiii bine, să mulțumesc. Este foarte importantă această recunoștință, să le mulțumesc pentru tot ceea ce reușesc ei să facă, pentru că în felul acesta mă ajută și pe mine să pot pe urmă să fiu învățătoarea aceea de care ei au nevoie. Și da, la clasa mea, rezultatele sunt îmbucurătoare, sunt vizibil mai bune, am redus situațiile conflictuale și nu mai există situații de violență. Acum copiii singuri sunt aceia care își spun unii altora ce nu a funcționat, ce virtute nu au adus în relație unul cu celălalt și ce au de îmbunătățit pe viitor. Mi se pare fabulos ca ei singuri să reușească să facă asta acum. Să te concentrezi în fiecare clipă pe pozitiv, pe bine, cred că asta aduce calm și liniște, iar violența nu mai are ce căuta acolo. Apoi, cu aceiași ochelari, am pornit cu entuziasm și către părinți, căci acel împreună nu ar fi complet dacă părinții nu ar fi în aceeași barcă cu noi. Îl voi lăsa pe Mircea puțin să vorbească despre ce am reușit în relație cu părinții și ce am reușit în acțiunile cu elevii mai mari, însă voi încheia accentuând ideea că noi, profesorii, suntem cei care dăm tonul muzicii din clasele noastre, din școala noastră, iar ce pot să vă spun este că armonie este ceea ce ne dorim înainte de orice. Mulțumesc tare mult! Bună seara! Numele meu este Mircea Berindei și mă bucur tare mult să fiu în această alături de dumneavoastră. După cum spunea și colega mea Simona, nu suntem experți în educație, ci suntem colegi cu dumneavoastră și încercăm ca din bunele noastre practici să vă împărtășim. Și tocmai de aceea poate că aceste lucruri pe care vi le spunem le faceți sau le desfășurați și ne bucurăm să auzim acest lucru. De aceea, după cum spunea Simona, vorbea despre virtuți și vorbea despre virtuțile pe care am intrat în abordarea lor din februarie sau de anul trecut, din septembrie eu, numai că noi acest mod de lucru prin virtuți, fără să-l cunoaștem sub această denumire, putem spune că îl desfășuram încă acum câțiva ani, adică de la începutul cel puțin acestei serii pe care avem acum, avem clasa a treia, și vorbea despre părinți. Noi considerăm și am fost întotdeauna de părere că dacă avem și creăm o comunitate sănătoasă cu părinții și venim către părinți și avem un grup de părinți foarte bine închegat, atunci putem să punem aceste baze ale elevilor și atunci să dezvoltăm caracterul elevilor mult mai bine. Prin urmare, tocmai de aceea, atunci când dezvoltăm întâlnirile cu părinții, după cum observați și în următoarele imagini, sunt întâlniri de formare a părinților, putem spune, întâlniri în care desfășurăm anumite jocuri cu părinții, în care apreciem părinții, în care încercăm să-i aducem alături de noi și aproape de noi, astfel încât să putem ulterior să intervenim și să formăm împreună caracterul copiilor. Tocmai de aceea toate jocurile pe care le desfășurăm ulterior și cu elevii, le desfășurăm și cu părinții, astfel încât aceștia să înțeleagă oarecum învățarea, procesul de învățare și în același timp să-i aducem alături de noi. Întotdeauna întâlnirile pe care le avem cu părinții le începem cu o poveste sau cu o poezie, astfel încât să-i aducem și să-i facem conștienți de rolul învățării și ce se întâmplă cu învățarea și cât de important este să ne fie parteneri în dezvoltarea armonioasă a propriului copil.
Observați, bineînțeles, în toate imaginile că activitatea pe care o desfășurăm împreună cu părinții este sub formă de învățare și, după cum observați în această imagine, activitățile, unele dintre ele, adică după cum ați observat mai devreme, sunt doar cu părinții, iar unele dintre ele sunt părinți și copii. Pentru că după ce lucrăm cu părinții și observăm rezultatele părinților, cu copiii, bineînțeles, lucrăm în fiecare zi, apoi încercăm să închegăm aceste elemente și să le punem împreună și să vedem ce rezultate dau. De aceea, după cum observați în această imagine, este o activitate în una dintre grupele, pentru că lucrăm pe grupe cam întotdeauna, și atunci observați 4 părinți într-o grupă și 4 copii care, bineînțeles, aveau de realizat un material. Și prin aceste activități, bineînțeles, încercăm să observăm rezultatele pe care le avem, bineînțeles, adică cât de bine, care este coeziunea grupului, cât de bine se conectează părinții, cât de bine se conectează copiii în același timp și cum știu să coopereze pe o anumită perioadă. Întotdeauna, sau noi fiind promotorii acestor întâlniri împreună părinți-copii sau promotorii acestor întâlniri prin care încercăm să încurajăm părinții să fie cât mai aproape de dezvoltarea emoțională a propriului copil și, bineînțeles, ulterior ca să putem să venim cu zona de cognitiv și cu zona de dezvoltare cognitivă și zona aceasta de performanță academică, am ajuns să avem rezultate, bineînțeles, și să putem să oprim, să stopăm aceste comportamente violente ale copiilor. De ce? Pentru că atât timp cât relația cu părinții este una foarte bine formată, când mergem către dumnealor și discutăm și dezbatem aceste probleme la nivel de clasă, atunci părintele, înțelegând altfel, pentru că fiind un proces continuu și constant de înțelegere al acțiunilor pe care le desfășurăm, atunci și dumnealor intervin altfel. La nivel de clasă cu copiii, desfășurăm de obicei sau ce a funcționat cel mai bine atunci când apare, pentru că ce am vorbit până acum a fost despre o zonă de prevenție. Întotdeauna în aceste întâlniri, până la urmă, acesta este rolul lor, de a preveni comportamentele violente. Și atunci, pentru a interveni atunci când prevenția nu a dat rezultate sau pentru că întotdeauna, bineînțeles, sunt toate rezultate și avem un comportament violent, am implementat sau am interacționat cu o anumită metodă care se numește cercul restaurativ. Acest cerc restaurativ îl formăm la nivel de clasă, îl formăm cu elevii în momentul în care a apărut o situație problematică, un caz de violență, agresiune fizică sau una verbală sau anumite tachinări pe care încercăm să le stopăm încă de când apar și încercăm să le observăm foarte bine. Ce presupune acest cerc restaurativ? Presupune că, bineînțeles, de aceea îi spune cerc, ne adunăm într-un cerc. Elevii, pentru a crea o conexiune cu grupul și pentru a se conecta foarte bine la cerc, atât eu cât și ei, aduc în mijlocul cercului un obiect personal care pentru ei reprezintă ceva. Nu trebuie să facă asta toți elevii, doar cei care simt. Spre exemplu, eu de obicei îmi pun un stilou sau îmi pun o carte și motivez de ce am adus acel obiect. Și atunci, în centrul cercului, existând aceste elemente personale, creăm zona de siguranță emoțională. După care arunc problema pe care o cunosc, adică amintesc situația care s-a întâmplat, faptul că în timpul orei de educație fizică, spre exemplu, un copil a fost eliminat din grup sau faptul că în timpul unei pauze am observat atât eu sau alți colegi un anumit comportament de agresiune verbală sau fizică și prezint situația, după care ei le cer părerea, îi întreb pe ei care este punctul lor de vedere, cum văd ei soluții privitor rezolvarea acestei situații și de aceea, că vorbea Simona despre virtuți, am adoptat acest metod prin virtuți de consecințe educative. Consecințele educative care presupun o anumită, în urma unui comportament, să gândim cum putem îndrepta acest comportament prin a face ceva educativ, adică să învățăm ceva la rândul nostru. Consider că, în primul rând, după cum am arătat, aceste relații și această comunitate cu părinții pe care încercăm să o dezvoltăm încă de la clasa pregătitoare până în clasa a 4-a, prin aceste întâlniri doar cu părinții și întâlniri comune părinții-elevi, conduc către o bună colaborare și conduc către o
către crearea unei comunități sănătoase la care și pe care să ne putem baza întotdeauna. Iar apoi, bineînțeles, v-am spus, una dintre bunele practici pe care le împărtășim cu dumneavoastră este acest cer restaurativ, în care situația pe care o întâmpinăm dificilă să o tratăm împreună cu elevii. De aceea, întotdeauna, punctul de vedere al elevilor contează și este nevoie să ascultăm, pentru că ei vin cu soluții foarte capabile, cu soluții foarte pertinente și mai ales că capătă pentru colegilor un sens, deoarece vin de la ei. Cam atât am avut de spus. Vă las în seara aceasta cu un gând că putem face toți ceea ce ne dorim și întotdeauna fiecare să fie atât de bun pe cât poate. Mulțumesc! Mulțumim, Răzvan. Mulțumim, Simona. Și o invităm pe colega noastră, Picu Emilia Mădălina, director adjunct al Liceului Tehnologic Dimitrie Filișanu din Dolj. Vă mulțumesc, în primul rând, pentru invitație. Eu sunt Mădălina Picu, sunt de 2 ani doar director adjunct al unui liceu foarte mare din Dolj, cu 1400 de elevi, dar sunt în primul rând părinte, sunt și profesor și pentru că mi-au plăcut foarte tare prezentările, le mulțumesc celor de la Terre des Hommes pentru că suntem la al 3-lea proiect de acest gen în școala noastră, pentru că ne-au întins o mână de ajutor de care aveam nevoie, pentru că întotdeauna este loc de mai bine. Am început cu proiectul Revis, apoi cu proiectul Activ și acum suntem parte din proiectul Caring. Ce a însemnat Caring pentru noi? A însemnat în primul rând formarea noastră ca și formatori, apoi noi am lucrat într-un grup, 2 formatori cu 20 de profesori, cu 20 de elevi și apoi cu părinții. Deci a fost etapizat, am început cu pregătirea profesorilor în luna ianuarie și respectiv februarie. Cu elevii am lucrat timp de 3 zile în luna aprilie, iar în mai ne-am întâlnit cu părinții. Din experiența mea de formator, împreună cu toate aceste categorii fundamentale într-o școală, este că ne dorim cu toții schimbare sau ne dorim o schimbare în mai bine a școlilor. Schimbările deja sunt venite în școli și pentru că ați amintit de starea de bine, starea de bine este un concept foarte actual în conștiința noastră din prezent. Ne o asumăm cu toții în școlile noastre și în planul de management al fiecărei școli există acest concept sau acest target de a aduce stare de bine în școală și sunt convinsă că prin intermediul proiectului Caring vom reuși să mai punem o cărămidă sau mai multe la această stare de bine. Ce pot să spun din ceea ce a însemnat trainingul cu profesorii este că profesorii își doresc schimbare, își doresc să fie înțeleși, își doresc de altfel să aibă sprijin în școlile în care sunt, dar și că societatea din jurul lor necesită schimbare. Cum văd ei prevenirea violenței, o văd realizată de către învățători diriginte, o văd realizată în familie, în colectivul clasei, prin implicare, comunicare eficientă, observarea comportamentului și aplicarea normelor și regulilor. Și elevii și părinții, dar și profesorii își doresc ca aceste cazuri de violență pe care le întâmpinăm în școală să fie raportate și să fie sancționate. Așa cum a zis și Alina la începutul acestui webinar, trebuie să sancționăm cazurile de bullying, să nu le trecem neobservate, să le raportăm noi ca școală, în primul rând ca profesori diriginți, pentru că prin diriginți se face această semnalare către managementul școlii,
unde putem realiza această prevenire? În clasă de către diriginte, în familie de către părinți, în școală de către director și consilier școlar și de altfel de către organele abilitate, de către poliție, de către jandarmerie și cel puțin în școala noastră sunt prezenți în fiecare săptămână și chiar în fiecare zi. Nu neapărat pentru că vor să sancționeze anumite cazuri sau pentru că noi le-am semnalat anumite cazuri, ci pentru că suntem o comunitate și ne ajutorăm reciproc. Aceasta este și viziunea poliției, faptul că ei sunt prezenți în îi determină pe cei care, nu știu, se gândesc să acționeze violent, în primul rând elevii, să știe că pot fi sancționați și că poliția de fiecare dată este prezentă în școală. Cum anume putem preveni violența? Prin respectarea regulilor. În fiecare școală, în fiecare familie, în fiecare clasă, regulile ar trebui să fie foarte clare în ceea ce privește prevenirea violenței, prin evitarea evenimentelor neplăcute, prin consilierea elevilor, prin atragerea semnalului de către noi, ca părinți, pentru că auzim ce se întâmplă în școală de la copiii noștri, prin implicarea părților, directori, părinți, copii și profesori. Când putem să prevenim violența? Tot din ceea ce profesorii au semnalat pe tot parcursul procesului de învățământ, începând cu educația din familie, așa cum prezenta Mircea mai devreme, cu implicarea mai puternică a celorlalte autorități și campanii mai agresive, între ghilimele, pentru promovarea non-violenței pe rețelele sociale. Pentru că de cele mai multe ori în prezent rețelele sociale sunt cele care scot în evidență aceste cazuri de violență și o scot în evidență printr-o modalitate foarte agresivă și nu neapărat de multe ori atât de adevărat, adică sunt propagate cazurile de violență și mediatizate și mai puțin proiectele pe care școlile le realizează împreună cu profesorii, cu părinții, pentru reducerea acestor cazuri de violență. De altfel, am învățat împreună cu profesorii că trebuie să le oferim acestora credit să se exprime liber. De cele mai multe ori am zis, profesorii trebuie să fie profesioniști, dar trebuie să fie și oameni și trebuie să fie și modele. Cum pot să fie modele? Dacă ei nu se simt relaxați în școala în care sunt, dacă nu sunt înțeleși de ei, dacă sunt puși de foarte multe ori în situații reale în fața cărora ei nu știu cum să reacționeze, și anume violență verbală, violență fizică, violență în familie, copii lăsați la voia întâmplării să se descurce singuri. Mi-a plăcut foarte mult prezentarea lui Mircea și modul în care părinții au fost incluși în viața școlii. Părinții și părinții noștri participanți la training, și sunt convinsă că toți părinții își doresc să fie participanți în viața școlii și chiar și-au dorit acest lucru. Ca și concluzie a trainingului cu părinții este că își doresc mai multe activități în școală împreună cu profesorii, derulate împreună cu profesorii, dar și cu copiii dumnealor. Adică și părinții își doresc să participe, dar de multe ori participarea aceasta se oprește sau este barată de programul dumnealor. De multe ori vin în sprijinul școlii prin insistența cadrelor didactice, nu neapărat că au timp sau își fac timp să își dedice școlii. De altfel, tot în ceea ce a însemnat trainingul cu profesorii, am concluzionat că aceștia își doresc schimbare, își doresc sprijin real, își doresc cursuri de perfecționare practice, așa cum au fost aceste traininguri, nu doar teoretice, ci pur și simplu să fie puși în fața faptului și să soluționăm sau să găsim sau să propunem metode concrete de prevenire a violenței. Noi am realizat
aceste întâlniri, exact cum v-am spus, cu profesorii și deja am continuat acest training din luna februarie cu 2 întâlniri deja peer-to-peer în care profesorii au putut să se exprime și să analizăm cazuri concrete de violență, cazuri concrete care ne vin în cabinetul directorului în fiecare zi. Și sunt convinsă că nu doar la școala noastră, în toate școlile, în cabinetul directorului, vine în fiecare zi un părinte, un copil care se simte agresat de colegii lui sau pur și simplu la insistența dirigintelui sau nu neapărat la insistența dirigintelui, toți spre director sunt de multe ori aduși acești copii. Cumva noi suntem sperietoarea școlii, dar și sprijin pentru părinți, profesori și elevi. Toți ne dorim o școală prietenoasă. Unul dintre obiectivele acestui proiect Caring este ca școlile noastre să devină școli prietenoase. Și elevii își doresc acest lucru, ca și concluzii ale trainingului și ceea ce își doresc pe viitor, își doresc școli dotate cu aparatură, cu mijloace de învățare, dar își doresc și profesori empatici, profesori care să le vină în sprijinul lor prin intermediul atelierelor. Își doresc ateliere de teatru, ateliere de dezvoltare personală, își doresc ateliere de știință, foarte multe astfel de ateliere desfășurate cu profesorii lor în afara orelor de program. Ce și-au dorit părinții? În primul rând, mi-a plăcut că toți părinții și-au văzut copii, dar absolut toți, copiilor ca fiind sinceri. Au zis că ei acasă dezbat această problematică a școlii, ce se întâmplă în școală. Deci părinții clar știu ce se întâmplă în școală, atât de la copiilor cât și de la colegii acestora, că vor, că nu vor. Și ce și-au expus, pentru că la sfârșitul trainingului părinții au avut posibilitatea să-și exprime ceea ce și-ar dori și ce ar dori să le transmită copiilor lor, indiferent că au avut fete, că au avut băieți, că au avut și fete și băieți și au dorit să fie sinceri. Deci din familie și cel puțin din anumite familii sau din multe familii, părinții își doresc, le transmit copiilor sinceritate și că vor la rândul lor să fie sinceri și să se înconjoare de oameni sinceri în jurul lor. Dar de cele mai multe ori nu se întâmplă acest lucru. De cele mai multe ori elevii au nevoie de acea validare de care spuneați și voi în cadrul proiectului Caring, au nevoie de validare și de multe ori se înconjoară și de copii mai puțini sinceri și de copii care vor să iasă în evidență cu aspectele negative, chiar dacă în sufletul lor și în background-ul lor nu sunt atât de răi, atât de răutăcioși. Dar, într-adevăr, școlile își doresc schimbare, toți ne dorim schimbare, începem, sunt în jurul nostru, văd în fiecare zi, discut cu profesori, discut cu elevi, discut cu părinți care văd aceste schimbări și în școli. Și suntem conștienți că nu putem să combatem cu totul acest flagel al violenței în școală, pentru că în fiecare an generația sau începem cu o nouă generație de elevi de clasa 9, ei sunt cei care vin, cei mai agresivi, au nevoie de cea mai mare validare, își doresc să iasă în evidență și de multe ori la sfârșitul clasei a 9, în clasa 10, vedem că am reușit noi ca profesori să modelăm puțin comportamentul lor și să scădem această violență în rândul elevilor și în clasă.
dar nu reușim cu totul, pentru că vine o altă generație și alte cazuri. În ceea ce privește violența de gen, am observat și din ceea ce au spus și părinții și profesorii, că această violență nu este prezentă, chiar și violența fizică și mai ales cea verbală, nu doar între băieți, cum poate eram obișnuiți să gândim, ci de cele mai multe ori și fetele sunt în prezent foarte violente. Asta pentru că și rolul nostru în societate, atât a fetelor cât și a femeilor, a crescut foarte mult și cumva și fetele simt nevoia să fie validate, să iasă în evidență și să fie etichetate. De cele mai multe ori, logica acestei etichete își doresc fetele să fie cea mai cool, cea mai bine îmbrăcată, cea mai good looking. Și, într-adevăr, ca societate, suntem în schimbare și ne luptăm din interiorul școlii, dar și ca părinți acasă, să combatem aceste norme sociale și de gen dăunătoare. Sper să și reușim chiar și într-o mică măsură. Vă mulțumesc mult pentru că m-ați ascultat. Mulțumim mult tuturor invitațiilor noștri. Mai avem doar o mică parte din acest webinar, se apropie de sfârșit. Mai este secțiunea aceea de întrebări și răspunsuri. Aveți secțiune separată jos, în Zoom. Am să vă rog să adresați o întrebare acolo dacă doriți paneliștilor noștri. Și noi am primit deja 2 întrebări, pe una am pus-o în chat și doamna Mirela Moaghen a avut ocazia să răspundă. La o altă întrebare au răspuns Mădălina și Mircea. Cum putem face să implicăm colegii din școală? Poate aici, dacă mai aveți ceva de adăugat, dar am tras eu concluzia din ce ne-au prezentat, că în primul rând prin entuziasmul propriu și în al doilea rând prin respectarea, în primul rând, de către noi a regulilor, prin echipă, exact, spune Mirela, prin echipă și Cătălina a făcut o mențiune, să ne gândim tot timpul că suntem un model, chiar dacă nu conștientizăm acest lucru. Mai așteptăm întrebări, iar apoi, în măsura în care considerăm că s-au răspuns dorințelor sau nevoii dumneavoastră de cunoaștere în acest domeniu, o vom ruga pe colega de la pupitrul tehnic să pună chestionarul de feedback. Eddie, maybe you can put the poll, feedback poll. Iar pe colegi, vă rugăm frumos să nu ieșiți din sală până nu ați completat chestionarul și să lăsați în Q&A o întrebare dacă aveți. De data aceasta, știți, cum e cu chestionarul, vor fi 7 întrebări. Vă rugăm să răspundeți. Timp în care eu voi mulțumi încă o dată invitațiilor noștri, Alexandra, Mirela, Simona, Cătălina, Mircea, Mădălina și de la pupitru tehnic din Budapesta, Marta și Hedi. Am spus numele mici pentru că vedeți faptul că ești o echipă înseamnă că lucrezi împreună. Și ascultând intervențiile colegilor, mi-am mai adus aminte de un domn profesor care a spus odată așa: alianța în școală și pentru educație este tripartită: părinte, copil, profesor. Dacă măcar 2 dintre aceștia își doresc o educație de calitate, atunci ai o șansă. Și adesea am stat și m-am gândit, din calitate de profesor sau de profesionist, care este cel din 2 cu care pot face alianța, de la care să pornesc mai departe. Și mi-a mai venit așa o remarcă sau un gând de încheiere. E un lucru pe care îl citim în orice carte de psihologie sau de pedagogie, în care spune că rolul adultului este să regleze emoțional relația cu copilul. Nu trebuie să-l lăsăm pe el să dicteze, nici cu furie, nici el să ne
cum să zic, să prelucreze sau să facă față emoțiilor sau frustrărilor vieții noastre de adult. Și de multe ori mă gândesc și părinții sunt niște copii, pentru că mi-a atras atenția nepoata mea odată, când am întrebat-o câți ani are mama ei, mi-a răspuns are 3 ani. Și mi-am dat seama că așa este. Un părinte care are un copil de 3 ani este un părinte de 3 ani. Deci de multe ori trebuie să ne gândim că este datoria noastră, ca profesioniști care am trecut de multe ori prin astfel de situații, să reglăm emoțional și relația cu părintele, care este poate părinte pentru prima dată și se întâlnește cu aceste situații și nu știe să le facă față. Mulțumim frumos de urări, vă mulțumim că ați participat. M-am uitat pe numărul participanților care a rămas constant de la început până la sfârșit și vă mulțumim pentru interesul acordat.